Salutare tuturor, final de an 2025, mai sunt doar câteva ore până când vom spune pa, la revedere 2025 și bine te-am regăsit 2026, un an 2025 de care mulți dintre noi cred că vrem să scăpăm cât mai repede având în vedere volatilitatea din piețele financiare. Dar ce moment mai bun acum cu câteva ore înainte să discutăm un pic despre randamentul portofoliului meu de criptomonede, de acțiuni și a criptomonedelor mai riscante pe care le dețin, plus ce s-a întâmplat pe zona de tranzacționare, deoarece și acolo am un randament. Le vom analiza pe toate cu subiect și predicat, destul de deschis, cum poate nu vedeți pe internet, și cu bune și cu rele, destul de clar, destul de la subiect. Vedem ce lucruri bune s-au întâmplat și ce lucruri bune am făcut în 2025 și ce lucruri mai puțin bune am făcut anul acesta, pe care ar trebui să le îndreptăm în 2026. Dar înainte vreau să vă urez tuturor un 2026 verde, de poveste și poate un pic mai bun decât 2025. Nu vreau să vă țin prea mult, deoarece știu că mulți dintre voi o să sărbătoriți, inclusiv eu, dar la mulți ani tuturor. Am și eu aici un pahar de șampanie, deoarece este foarte aproape, câteva ore filmez acest video și cel mai probabil o să-l vedeți fie în această seară de Revelion, dacă aveți timp, fie mâine după ce vă desmeticiți un pic din băutură, din mâncare, din voie bună, zic eu, și asta vă urez. Puteți să faceți și voi asta în comentarii, puteți să vă urați și vouă și celor din comunitate la mulți ani și 2026 sperăm să fie măcar un pic mai bun pe zona de criptomonede decât a fost 2025, dar ceva ce se va întâmpla în 2026 este că aici până la final, deci o să mă vedeți pe YouTube și în 2026 și o să stăm, dacă e nevoie, în tranșee cât e nevoie pentru a ajunge unde trebuie. Bun, hai să nu mai zăbovim ca să nu vă țin mult și să începem. Nu o să începem cu zona de criptomonede, deoarece nu vrem să plângem așa din prima, o să începem cu zona de acțiuni, deoarece acolo performanța a fost una mai bună decât poate ne așteptam mulți dintre noi în 2025, dar hai să vedem. Bun, începem aici cu zona de acțiuni, așa arată portofoliul meu, cei care sunt abonați la Patreon știu deja cum arată portofoliul de acțiuni. E un portofoliu creat undeva din 2022-2023 până în prezent în 2025. Multe, dacă nu majoritatea acestor intrări pe care le vedeți aici au fost făcute publice și în zona de YouTube, pe live-urile pe care le fac aproape în fiecare săptămână. Apropo, vom avea cel mai probabil live vineri, dacă nu duminică, vom începe 2026 într-o forță majoră și vom discuta mai mult de 2026 acolo. Dar hai să vedem aici ce s-a întâmplat pe zona de acțiuni. Prima acțiune care a performat foarte bine și de asta e și pe locul 1 la nivel de pondere în momentul de față este Palantir Technologies cu un preț mediu la 13 dolari. Prețul actual puteți să-l vedeți undeva la 180, iar randamentul overall este de 1286,9%. Poziția rămasă este de doar 40%, deoarece am vândut deja 60%. În viitor o să adaug și vânzările și prețul mediu de vânzări, deoarece, mă scuzați, cred că este cât de cât relevant. Acest video este filmat din prima, nu există aici prompter, nu există nimic, totul vine de aici din creier și sper că apreciați asta și dacă apreciați, butonul de like. Bun, mai departe, avem pe locul 2 Tesla Motors, pe care v-am zis când am cumpărat-o la 150 de dolari, v-am zis și de Palantir, dacă țineți minte și erați pe live-urile 2022, 2023, chiar și 2024, vă ziceam de Palantir, dar Tesla, în prețul mediu 150 și v-am zis că intru acolo, prețul actual undeva la 455.6, cred că va continua și creșterea în 2026, momentan după cum vedeți n-am vândut nimic, iar randamentul este de plus 203,7%. Pe locul 3 este Nvidia, 13,5 pondere, asta a fost pe primul loc o lungă perioadă, încă din 2022-2023, dar mai mult 2023 au fost adăugările pe această Nvidia, prețul mediu 21 de dolari, prețul actual 188,2, randamentul 1 fenomenal 796,2, poziție rămasă 40%, deci am vândut și din asta, am vândut și din această poziție.
Coinbase Global este pe locul 4, prețul mediu $80, la fel o acumulare destul de frumoasă spre zonele de low, nu chiar în bottom de tot, deoarece bottom a fost mai jos, chiar și sub zona de $50. Prețul actual 232, iar randamentul 190% pe această poziție și poziție rămasă în continuare 100%. Cred Coinbase se va duce mai sus și la un moment dat va atinge 1000 și vreau să vând un pic mai sus de atât, măcar peste all-time high ar fi bine. Meta 11,6 pondere, prețul mediu undeva la $195, iar prețul actual 665. Meta și a performat excelent, eram pe live-uri, la fel și Coinbase, toate au fost anunțate pe live-uri, dar dacă vreți să le vedeți când le cumpăr în timp real, puteți să vă abonați la Patreon, aveți în descriere. Poziție rămasă 30%. Astea n-au fost, să zicem, cumpărături pe care le-am făcut neapărat în 2025, dar una dintre acțiunile pe care le-am cumpărat în 2025 este SoFi Technologies, pe care la fel v-am anunțat pe live la ce preț cumpăr, deoarece îmi place să fiu cât mai transparent posibil, de asta facem și acest video, da? Cu bune, cu rele, rămâne de văzut, tragem linie la final de an. Prețul mediu $9,1 pentru SoFi, prețul actual 26,5 USD, iar randament 191%. Deja am vândut 20% din această poziție și dacă mergem aici, cred că am și anunțat asta. Am zis că am adăugat o acțiune în portofoliu, se poate vedea aici în secțiunea de Discord. Cei care se abonează la Patreon au secțiunea de Discord pe zona de acțiuni în care în timp real spun ce cumpăr și când vând de fiecare dată. Dar din nou nu e ca sfat financiar, doar să vedeți ce fac în timp real. Poziția poate să fie executată la 9,1, deja aveam deja pusesem un buy la 9,1 și pare că el a intrat. Asta era cu ceva timp, da? În 2025. Bun, mergem mai departe, deoarece mai avem aici de discutat. De SoFi, din nou, destul de bine pe verde. Spuneți-mi dacă voi considerați că am și acțiuni pe roșu. Lăsați un comentariu dacă credeți că există vreo acțiune pe roșu și mulți ar zice, băi, Daniel Niță este un geniu. Poate să fie și un geniu, a fost o acumulare de ceva ani de zile, adică n-a fost peste noapte în materie de aceste acțiuni. Unele au fost alese foarte bine, unele mai puțin bine și o să vedem care. Poate n-a fost aleasă, să zicem, bine, deoarece da, dacă ați răspuns corect, există și pe roșu, una singură. Imediat ajungem și la ea. Alibaba Group, putem să vedem aici ca pondere 7,3% din total, prețul mediu $88, prețul actual 146,7, randamentul de 66,7%, aici poziție rămasă 100%, eram aproape să vând din ea spre $200, dar n-a atins regiunea aia. Cred că Alibaba oricum va sta destul de bine în viitor și sper eu 200, 300, 400 să pot să vând ceva acolo. Vă zic și ce plan am cu portofoliul de acțiuni, dar pentru cei din Patreon le fac update-uri destul de des, iar la început de ianuarie, poate chiar săptămâna asta, o să fac o listă cu acțiuni pe care aș vrea să le cumpăr în 2026, deoarece sunt câteva, cu toate că sunt pe sell, adică asta aș vrea să fac în 2026, să vând pe la 60-70% din portofoliul de acțiuni, mai sunt și câteva care par cât de cât interesante. Bun. ARK Innovation ETF 3,3% pondere, asta este un ETF, dar a performat foarte bine, după cum se poate vedea aici, prețul mediu $43, iar prețul actual 77,95, randament 81,3, poziție rămasă 85%, deci am vândut și de aici, să zicem, ceva, dar mai am destul de mult în ARK. ARK rămâne de văzut, dacă anul viitor este unul de risc, asta va performa bine, dacă nu, probabil va avea o performanță slabă, deoarece deține chestii mai speculative acest ARK Innovation al lui Cathie Wood. Și după cum vedem aici, NIO 3,1% pondere, preț mediu 9 USD pentru NIO, preț actual 5,34, randamentul minus 40%, uite că e și una pe roșu aici, poziție rămasă 100%. Sunt destul de încrezător pentru NIO anul viitor, la nivel de profitabilitate stau destul de bine la zona respectivă și cred eu că vor avea o revenire. Acum vedem, dacă urcă peste zona de $10, posibil să mai trăiesc din această poziție, doar ce nu performează vreau să scap de multe ori. Bun, acum procentul profitului total al portofoliului, dacă luăm în considerare ponderea fiecărei acțiuni, este de 491,7%, adică 5,92x față de costul mediu pe care l-am plătit pe acest portofoliu, ceea ce, din punctul meu de vedere, este excelent. Am retras deja aproximativ între 36 și 40% din portofoliu până acum, iar până la finalul anului viitor o să vreau să retrag vreo 70% și cred eu că o să mai avem oportunități. O să vorbim în următorul live, dar urmăriți-mă și pe Twitter, Real Daniel Niță, deoarece o să postez predicțiile pentru 2026, adică ce cred eu că se va întâmpla. Toată lumea vorbește despre asta și vom face și noi asta, da?
Bun, putem să vedem aici contribuție la pondere la randamentul total, clar PLTR-ul, Nvidia, Meta, Tesla. Da, din nou, dacă ai fi băgat și dacă ai fi fost o maimuță și ai fi le ales pe astea, din astea Max 7 sau 10 sau 15 importante, ai fi fost pe profit. Deci poziția de acțiune a fost, să zicem, ușor anul acesta și în anul precedent. În trecut a fost un pic mai dificil și probabil va fi și mai dificil și pe zona de acțiuni în viitor. Adică nu o să mai fie lucrurile atât de ușoare. De asta vreau să marchez ceva profit aici. Clar că am avut și eu ceva acolo, nu că le-am ales pe astea, că puteam să aleg și altele care nu performau deloc. Mai ales Sophie, mai ales Coin, mai ales Tesla, mai ales PLTR-ul la care nu se uita nimeni în trecut. Am făcut niște alegeri foarte bune care m-au dus aici în momentul de față. Se poate vedea PLTR 1286% și tot așa din portofoliu. Bun, o să închidem aici WhatsApp-ul ca să nu ne deranjeze 2 secunde, dacă totul se întâmplă în timp real aici, așa o să o ținem și în 2026 cel mai probabil. Bun. Cam asta. E destul de bine. Spuneți-mi în comentarii cum a performat portofoliul vostru de acțiuni dacă aveți, da? Dacă ați diversificat. Hai să mergem și la cripto, ca să nu stăm prea mult. Ăsta este portofoliul de criptomonede. După cum puteți vedea aici, Ethereum pe primul loc, 39,63%. Bitcoin pe locul 2, 18%. BNB-ul, aici Solana, Link. Cumva, întotdeauna în portofoliul de bază, cam și unul de risc. 6-7 monede sunt destul de solide și acolo bag mare parte din capital. Și asta cumva m-a ținut pe linia de plutire. Arată mai bine portofoliul din decembrie 2025 decât decembrie 2024. Rămâneți până la final și îl vom discuta să vedem dacă arată mai bine sau mai rău aici. Okay? O să fac destul de multe schimbări în ceea ce înseamnă acest portofoliu și cel de risc în update-ul din ianuarie. De obicei în update-urile astea spun și unde cred că va merge piața și analizez fiecare monedă individual. Cei care sunt abonați știu deja asta. Momentan pentru acest caz ne uităm doar la prețurile medii și ce am vândut și ce a mai rămas. Ethereum 39,63% pondere, prețul mediu pe bear market 2022-2024, putem să punem acum 2025. 1537 de USD. Ultimele buy-uri vi le-am zis pe live, 1700-1500. Alea au fost. Iar prețul actual, momentan îl vedem la 2973 în momentul când am făcut eu update. Un 93% aici în ceea ce înseamnă ETH. Poziție rămasă 100%, consider că Ethereum cel mai probabil va performa bine pe termen lung și cumva am răbdare pe această poziție și chiar aș vrea să mai adaug la ea dacă îmi dă posibilitatea sub 2000 sau spre 2000 în 2026. Bitcoin, nu pot să mă supăr nici pe Bitcoin aici, Ethereum făcuse chiar și un all-time high și a făcut în 2025, Bitcoin la fel, nu pot să mă supăr pe Bitcoin, 18,34 pondere, a fost o lungă perioadă pe primul loc în portofoliu. Acest Bitcoin în 2023, 2024 poate la început, apoi a trecut ETH. Și una dintre greșelile pe care le-am făcut, desigur, a fost să mut prea rapid din Bitcoin în ETH. Asta e destul de clar și poate cu vânzările pe care le-am făcut am alocat prea mult în secțiunea de altcoinuri, prea mult decât aș fi vrut eu să aloc, uitându-mă ce s-a întâmplat mai departe. Cumva greșeli pe care poate n-aș vrea să le mai repet mergând înainte, mai ales în 2026. Pe internet toată lumea vorbește doar de lucruri pozitive, dar nimeni nu vorbește de greșeli. Din greșeli întotdeauna înveți lucruri, ok? Bun. Iar contentul ăsta întotdeauna o să rămână real. Deci Bitcoin, bear market 22.600 prețul mediu, l-am cumpărat împreună, la fel și la ETH și l-am cumpărat împreună, adică dacă ați fost pe live-uri știți aceste prețuri. Bun. O performanță de 292%, destul de bună. USDT-ul aici mai am undeva, cred că e mai mult de 10%, dacă ne uităm aici, 13%, trebuie să schimb, mai sunt câteva, să zicem, greșeli în ceea ce înseamnă, deoarece nu l-am updatat poate complet, dar aici un pic mai mult. De ce a crescut această pondere? Nu că aș fi făcut ceva în portofoliu, ci cumva s-a schimbat structura, adică unele au mai crescut, unele au mai scăzut, ok? Din punct de vedere al ponderii în portofoliu, așa se întâmplă de obicei. BNB-ul 9,4 pondere, încă unul care mi-a ținut destul de bine portofoliu și o să vedeți că BNB-ul e printre singurele din portofoliu care în anul ăsta 2025 merita ținut. Văd aici artificii petarde, bombe, ce dau ăștia olandezii sunt foarte puternici pe partea asta de petarde, chiar și-a fost interzis o perioadă. Imediat o să mă uit și o să văd care e treaba, că deja începe petrecerea. Bun. BNB-ul am zis că e cam singura monedă care a performat, să zicem, pe 2025, adică dacă aș fi cumpărat un 2025 ianuarie, ar fi fost profitabilă, e singura. Nici Bitcoin, nici ETH nu sunt pe profit. Bitcoin momentan e undeva pe la minus 4-5%, Ethereum undeva pe la minus 10% în momentul de față. BNB-ul nu este pe blue și o să vedem la final.
și mi-a ținut portofoliu foarte bine. Prețul actual 866, prețul de bear market eu le-am mai mici și la Bitcoin și la Ether, doar ce sunt în 2016 în zona de criptomonede. Dar pe voi nu vă interesează asta, ci vă interesează care e prețul meu mediu de când mă urmăriți voi în mare parte, ok? Ca să putem face, să avem ceva clar și concret pe care ne putem uita. Dar la fel și la BNB. BNB prima dată am cumpărat pe la 14-15 dolari, adică în zonele respective. Dar pe acest bear market 260 a fost prețul mediu, iar performanța 233. Aici vândut 0, cu toate că și la ETH și la BNB v-am zis că dacă nu puteți să le țineți pe un dip mai mare și aveți nevoie de capital cumva nu SDT pentru o corecție, să retrageți un pic din ele dacă mai țineți minte. Solana, clar că Solana, una dintre câștigătoare, eram în bear market 2022-2023 când am cumpărat împreună Solana pe la 10-15 dolari, dacă mai țineți minte, unii și sub această zonă. Putem să vedem prețul de bear market 9 dolari aici în ceea ce înseamnă Solana, o performanță de 1300%, clar că mi-a ținut bine portofoliul, dar am și vândut aici. Apropo de vânzări, la Bitcoin deja am vândut 40%, mai am 60% rămas. Aș mai vrea să vând la Bitcoin încă 10% în 2025 la început, dacă urcă peste 100.000, cumva să echilibrez 50% vânzare și apoi vedem ce se întâmplă în 2026, ok? Bun. Mergem mai departe, de Solana am vândut deja 50%, o să vă pun și prețurile medii pe care le-am vândut. De exemplu, la Bitcoin, ultima vânzare, dacă mergem aici din nou, ultima vânzare, dacă ne uităm pe Bitcoin, toate sunt anunțate aici în Discord, în secțiunea asta de portofoliu, pe care îl vedem pentru cei care sunt abonați. Apropo, dacă vreți să vă abonați la secțiunea de patron, aveți până la finalul zilei încă reducere, cred că undeva la 20% până la final de zi. Da? Dar dacă ne uităm aici, am vândut hedge, că mai fac și hedge câteodată, poate nu vreau să vând din perspectivă de taxare, BTC la 118.000, da? Ultima vânzare a fost la 118.000 de 10%. Clar că acum, uitându-te în spate, aș fi vrut să vând mai mult decât 10%. Ultima vânzare, în total am vândut 40%, ok? Aici. Bun. Mergem mai departe, deci Bitcoin a stat destul de bine și am vândut BNB-ul, am zis că mi-a ținut bine portofoliul, Solana mi-a ținut foarte strong portofoliu, dar nu știu dacă va performa, în teoria mea, oricum mai vorbim pe live-uri, e că nu va performa mai bine ca ETH și în 2026, adică va performa mai slab. Link-ul aici aș vrea mai mult să acumulez, am 2,8 pondere, cred în continuare că ăsta va rămâne relevant, chiar dacă sunt pe minus 21%, aș mai acumula aici dacă s-ar duce sub 10 sau spre 10 dolari. Încă cred că ăsta nu și-a arătat încă valoarea, ziceam, BNB-ul probabil o face all-time high, a făcut și Link n-a făcut, vedem 2026 e an de cotitură. Sui-ul la fel mi-a ținut destul de bine, având în vedere că prețul mediu 0,74 și l-am luat împreună, la fel ca pe Chainlink și pe cam toate de aici le-am luat împreună pe live-uri, 0,74 preț mediu pe Sui, momentan 1,43, cu ideea că am și vândut deja 20% din el, nu știu, la 3,84 prin zona respectivă. Aș mai lua poziția înapoi, da, dacă se întoarce sub 1. AVE din nou destul de bine profitabil, 86,3, preț mediu de bear 80 de dolari, aici 2,16 pondere, puteți vedea că ponderele cât de cât sunt mici pe zona de altcoin. Bun, aici cred că a rămas decizia din trecut. Bun, Arbitrum din nou unul pe care nu o să renunț și o să continui aici DCA-ul, chiar dacă e minus 52%, 0,19, deci începem și cele care sunt neprofitabile, vândut 0, rămas 100%, cred că ăsta în continuare are puterea să ducă mai sus. Cosmosul, la fel nu cred că îl scot momentan din portofoliu, cele cu roșu sunt cele pe care vreau cumva să le reduc sau să le scot din portofoliu, adică aș vrea să fac o curățenie în 2026, Cosmosul minus 69%, dar eu cred că încă mai are putere de revenire la un moment dat. Clar că odată ce ajunge la prețul mediu care e 6,3 o să diminuez poziția, deoarece ponderea lui în portofoliu o să fie mai mare. La fel și la Celestia, 0,66 pondere aici, ponderea ei a fost mai mare, având în vedere că a scăzut atât, clar că ponderea se diminuează. După cum vedem aici, preț mediu de bear market 3,7 USD, preț actual 0,45, minus 88,8%, printre cele mai neperformante. Printre cele mai neperformante ne vom uita imediat, ok? Asta a fost cam cea mai neperformantă. Dacă PLTR-ul a fost performant pentru zona de acțiuni, cele mai neperformante, una dintre ele este Celestia, după cum vedem aici, da? 3,7 prețul mediu, poate o să mai adaug la ea în ianuarie cu ideea de a scăpa de această poziție, dar poate nu de tot, poate las un 20%, ok? Bun. FCI la fel minus 61%, prețul actual 0,21, prețul mediu 0,55 și aici trebuie să lucrez la prețul mediu dacă pică sub regiunea de 20 și ăsta cred că va mai avea ceva reveniri, dar dacă ajunge înapoi la 0,55 și ponderea e prea mare, o să reduc din această poziție măcar jumate, deoarece nu mi-a plăcut ce s-a întâmplat pe zona de mărci și ce s-a întâmplat acolo.
BIM-ul la fel minus 73%, pondere 0,61, preț de bear market 0,01. Preț actual 0,02768, a căzut și ăsta foarte, foarte tare, vândut 0, rămas 100% aici din el, probabil voi mai scădea media, ăsta în continuare, dacă gaming-ul revine, ar putea avea o zonă interesantă și îl mai țin. Theta, vreau să scap de ea, după cum vedeți este pe roșu, preț mediu bear market 1,6, o dezamăgire, preț actual 0,26, minus 83,8 aici, vedem că rămas este în continuare 100% din această poziție, cred că vreau să scap de ea, o să mai dau probabil un buy, că îmi permit momentan să fac asta, având în vedere că ponderea nu este prea mare, la un moment dat o să diminuez. Important e pe astea, care sunt pe minus mult, să scot cât mai puțin, adică dacă scoate pe Theta o minus 30% ar fi extraordinar, sau minus 20% ar fi extraordinar din toată poziția aici. Polkadot, putem să vedem, prețul actual e mai mare aici, ăsta nu e un pic greșit, trebuie să-l refac, e 1.8 în momentul de față, dar totuși față de 3.7 are o cădere și ăsta, 40-50% din zona respectivă. Ok, cam pe acolo, 40%. Rămas 100%, Polkadot vreau să scap de el, cred că Cosmos poate să aibă o reacție cât de cât mai bună decât Polkadot, dar din nou, dacă urcă spre prețul mediu, bam, tăiere. Multiversix, altă dezamăgire, 21 de USD, preț actual 5,68, minus 73%, vândut 0, rămas 100%. Aici clar că vreau să scap de Multiversix, mai ales dacă faci un bounce înapoi peste 10. Dacă scap cu minus 50-40% și mut în altceva, e perfect. M-am lămurit. Injective aici, care a stat destul de bine în portofoliu de bază o lungă perioadă, am și vândut 30% din el, în continuare un pic pe plus, cred că ăsta aici va reveni. Randamentul, probabil asta vă interesează, al portofoliului este de 170% în continuare, deoarece am câteva monede care mi-au ținut portofoliul bine, ceea ce înseamnă aproximativ 2,7x față de costul mediu din bear market. Mult puțin, voi puteți să spuneți în comentarii. Acesta este în scădere față de decembrie 2024, când randamentul era de 310% față de acțiuni, unde randamentul este în urcare. Da? Aici, adică aveam 4,16x în decembrie 2024. Bun. Orice decizie pe care o am anunțat în timp real pe Discord. Bun, și putem să vedem aici Solana, care a performat 1300%, BTC-ul, BNB-ul, ETH-ul, SUI-ul, AAVE și apoi restul care a performat foarte slab, TIA, cea mai neperformantă din portofoliu, minus 87,8%. Și vreau să scap de ea și la fel și Theta, ok? Și Gold, și DOT și încă câteva. Aici putem să vedem randamentele cripto în 2025, da? Singura pe care, dacă o cumpăram pe 1 ianuarie 2025 raportul era BNB, 23,6%. În rest, putem să vedem randamentul Bitcoin minus 6,2, ETH 10,8 și tot așa. Adică dacă oricum l-ai fi cumpărat pe 1, asta s-ar fi întâmplat. Randamentele anuale 2025, monede pe profit, putem să vedem monedele care sunt pe profit, Zcash, care nu am în portofoliu, XMR, Zcash a pus 807%, deci asta că l-ai fi luat în 2025 ianuarie, ar fi făcut profit acum la final de an. XMR 129, OKB-ul, da, este un exchange, OKX, Auru, tokenizat, nu, SAUT și PAXG-ul, Bitcoin Cash-ul 35%, BNB-ul 23%, TRX-ul 11%, Hype-ul 7% pe care îl vreau în portofoliu și probabil va fi, urmăriți live-urile, Dash, Leo și KuCoin Shares, cam atât, în rest, moarte. Un an foarte dificil pentru cripto, nu trebuie să zicem să fiți super triști din perspectiva faptului că poate nu vă performează portofoliu. După cum vedeți, aici e foarte greu, deoarece doar vreo 8-9 monede, dacă le-ai fi cumpărat sau deținut, ar fi făcut profit, în rest absolut nimic. Cumva venim în zona aia de a criptomonedelor în care lucrurile poate se mai maturizează în viitor și nu mai rămân 15.000 de monede. Desigur, mai am și un portofoliu de risc aici, care ăsta este decimat, după cum ne putem uita pe el, adică sunt foarte transparent, de-aia se numește portofoliu de risc, el poate să performeze și se poate schimba de la o lună la alta, de la 3 luni la 3 luni, ok, se poate schimba negativ-pozitiv, dar clar că Asterul va rămâne relevant pentru mine anul viitor, Etena, ZK-ul va rămâne relevant și voi lua, să zicem aici, mai multe poziții pentru a diminua media. Pot e portofoliu de risc, n-am prea mult din portofoliu de bază, de cele mai multe ori e sub 5% din portofoliu de bază. Pengu e pe plus, aici în continuare este destul de bine, asta a fost pe plus mai mult, dar n-am marcat profit, pe asta le las cumva să aibă o direcție mai largă în sus, nu tai imediat pozițiile. NS-ul pe care le voi mai adăuga probabil pe el 7.33 aici pe profit. Pithu voi mai adăuga la el. Render, nu știu dacă voi mai adăuga, dar nu vând, deoarece ăsta are ceva relevanță pe zona de AI.
Sologenic, chiar dacă este pe profit, o să tai poziția, KSPR o să tai poziția, Musk, AXL-ul, DESO, Hart, toate astea tai poziția, după cum vedeți, multe dintre ele deja oricum am vândut la anumite prețuri superioare, cum ar fi la Hart am vândut la 3 cenți o parte din portofoliu și e deja break-even, aici am vândut 50% din DESO, după cum se poate vedea, deci multe dintre ele oricum le-am vândut, nu arată chiar atât de rău cum vedeți aici, dar totuși este rău, randamentul ponderat este minus 38% în ceea ce înseamnă portofoliu de risc. Cam atât pe acest update, vă las deja 24 de minute, am zis că o scot mai bine, dar nu s-a putut, atât s-a putut din punctul ăsta de vedere. Vreau să vă urez din nou sărbători fericite din ce a mai rămas, ne auzim în 2026, la mulți ani tuturor și spuneți-mi opinia voastră în comentarii. Aș mai avea ceva, zona de tranzacționare care se întâmplă întotdeauna în timp real aici, în zonele astea avem rezultate 2024, 2025, 2023, le puteți observa aici, aveți secțiunea de chat și trade-urile respective luate 2023, 2024, 2025, le puteți vedea dacă vă abonați și le puteți analiza să vedeți că ele sunt reale, adică nu bag nimic de la mine. Dar dacă ne uităm aici la zona de tranzacționare overall 2023-2025 se poate vedea aici câte trade-uri au fost luate, undeva la 63 de trade-uri, dar ne putem uita aici. Aproximativ 63 de trade-uri au fost luate, ne puteți vedea în secțiunea asta, da, dacă dăm zoom, ai 63 de trade-uri, profitabilitatea este de 124,39% pe zona de tranzacționare, toate trade-urile anunțate în timp real și le puteți vedea și aici. Acum, dacă mergem pe fiecare secțiune în parte, de exemplu pe 2024 am luat 3, 2025 am luat 3 trade-uri, noi imediat dăm și ne uităm aici pe ele. Ultimul trade, ce să vezi, a fost pe minus, a fost ETH aici pe minus care mi-a adus destul minus, da, a fost BTC care mi-a adus destul plus, 37%, profitabilitate pe trade și ultimul minus 13,44%, primul trade pierdut cred că din 2023, asta a fost, dar au fost 3. Pe 2024, dacă ne uităm pe 2024, pe zona de rezultate, că asta ne interesează, ok, bun, imediat putem să le vedem aici. Pe 2024 am marcat un 23%, ne uităm și pe 2025 care a fost total. Aici am avut 8 trade-uri sau 7 trade-uri, după cum se poate vedea. Dacă ne întoarcem aici, putem să vedem că pe 2025 am încheiat cu un 26%. Overall, după cum ziceam, pe toți anii, asta este profitul undeva în zona de 124,39%. Astea sunt rezultatele, toate disponibile, după cum v-am arătat aici, și cu bune și cu rele, totul transparent, nu sunt unul dintre cei care să vină aici să zică că fiecare poziție este câștigătoare, ăsta este randamentul, a fost dificil, o să fie dificil, o să fie, dar rămânem aici pe baricade și nu plecăm nicăieri. Stay safe, much love, la mulți ani tuturor și ne auzim, nu uitați de like, plus, uite că nici acum nu pot să plec. Până la final de zi aveți acest concurs, $5.000 plus, dați de mine, îi găsiți aici tot în secțiunea de Discord, intrați, faceți-vă cont pe danielniță.ro pentru că e unul dintre lucrurile pe care trebuie să le faceți pentru a intra în acest concurs, deci faceți cont pe danielniță.ro și apoi intrați în secțiunea de Discord și aveți aici până la final de zi, adică până se strigă de Revelion, aveți această secțiune pe care încerc eu să o caut imediat. Da, cu giveaway de Crăciun aici, da? În care puteți câștiga vreo 5 giveaway-uri, în total vreo 5.000. Și cripto, și chestiile puteți găsi aici, și consultanță, și ledger, și tot le găsiți aici. Și bonusuri de la BingX, apropo, aveți în descriere dacă nu v-ați făcut cont deja la ei, și BingX, și Bybit, le aveți pe toate în descriere, ok? Aveți giveaway pentru Patreon, aveți pe tot le găsiți aici în această secțiune. Închei cu asta, lăsați voi un comentariu și ne auzim în următorul. Stay safe, much love.